Salutare tuturor! Astăzi m-am gândit să facem o rață pe sticlă la cuptor cu niște legume. Aș vrea să începem prin a felia legumele prima dată, după care o să condimentăm rața, o așezăm pe sticlă și îi dăm drumul. Acum punem rața puțin deoparte, curățăm legumele cu un feliator din ăsta cea foarte simplu. Avem niște morcovi și niște cartofi. O să le feliem rondele, pentru că ca să se așeze foarte bine în tavă. Iar în timp ce rața se coace, toată grăsimea aceea bună o să se scurgă în legume și o să le prăjească. O să aibă un gust demențial. Asta nu înseamnă că voi nu puteți folosi și alte legume, doar că mie îmi place să o mențin simplu și să mă concentrez pe gustul real al mâncării. Morcovi de Cernobâl, foarte gustoși. Ok, continuăm cu cartofii. Am terminat de curățat legumele, acum facem puțină curățenie, după care le feliem. Bun, avem nevoie de un cuțit. La cartofi le dăm o mică spălare, o clăteală. Pentru că îi punem în tavă, aș vrea să-i tăiem rondele și din cauza că cartofii sunt cei mai voluminoși, vreau să începem cu ei. Să zic de grosimea unui deget ar fi perfect. Perfect. Deci undeva la grosimea aceasta ar fi excelent. Bun, acum vreau să scoatem tava. O tavă un pic mai adâncă ca să nu dea pe afară. Vom avea nevoie de niște folie de aluminiu. Cam cât tava de mare, care o vom așeza frumos, o aranjăm după forma tăvii. Dacă ați spus prea mult, puteți rupe, nu e nicio problemă. Așa. Și deasupra mai vreau să punem și o hârtie de copt. Folosesc hârtie de copt și aluminiu, pentru că la curățare va fi mult mai ușor și nu vă veți chinui cu frecatul grăsimii întărite. Pur și simplu luăm cartofii, punem în tavă. Împrăștiați puțin să fie uniform, lăsând un spațiu liber în mijloc pentru o sticlă. Eu voi folosi o sticlă de vin, respectiv aceasta. E o sticlă învelită în staniol ca să nu se lipească. Lăsăm o gaură în mijloc pentru că avem nevoie să așezăm sticla. E o sticlă de vin învelită în staniol pe care vom așeza rața și toată grăsimea din rață se va scurge și vom prăji cartofii, se vor rumeni frumos în tavă. Deocamdată o punem deoparte, continuăm cu morcovii, tot așa rondele, dar la morcovi puțin mai subțiri, să zic cam așa. Facem rondele toți morcovii. Am terminat de feliat și morcovii, așezăm în tigaie, în tavă, îi așezăm în tavă. Acum împrăștiem și pește în tavă și ne asigurăm că rămâne suficient spațiu pentru sticlă. Acum turnăm puțin ulei de măsline peste. Așa. Punem și puțin piper. După gust. Așa, punem puțin condiment pentru cartofi. Perfect. Și acum trecem la
rață. Avem aici o rață. Aș vrea să începem prin a pârli acești perișori care au rămas pe aripi și peste tot unde au mai rămas. Eu folosesc un arzător de genul ăsta. Dacă nu aveți unul în casă, merg la fel de bine pe aragaz. Dacă dați capacul jos de la arzătoare, o să aveți o flacără înaltă și atunci puteți să pârliți foarte bine astea. Așa că puteți începe ușor ca să nu se rupă pielea. Orice perișor rămâne, îl pârliți, pentru că nu cred că cuiva îi place să vadă acei perișori pe carne. Bun, acum o întoarcem și continuăm. Aveți grijă mare când ardeți ca să nu vă pârliți și degetele. Am terminat de pârlit rața, acum vreau să continuăm cu condimentarea. Aici avem un condiment, un amestec de condimente, între care boia, usturoi, sare și piper. Încercați să dați cât mai bine, să o ungeți pe toate părțile. Dacă doriți, ceea ce îmi place și mie să fac, este să mai turnați și un pic de ulei de măsline deasupra, pentru că atunci își va forma o peliculă de condiment. Atunci la cuptor va deveni foarte crocantă pielea și fragedă în interior. Mai punem condiment. Încercați să o ungeți peste tot. Așa, întoarcem. Mai punem condiment. Încercați să băgați puțin condiment și înăuntru. Și e gata. Ne curățăm pe mâini. Pregătim tava și sticla. După cum v-am spus și mai devreme, e o sticlă simplă de vin pe care am înfășurat-o în folie de aluminiu și pe care vom așeza rața. Perfect! După cum puteți observa și voi, rața va sta în picioare, se va face cam ca la rotisor. Aș vrea să mai pun un pic de condiment pe spate. Iar acum vreau să umplem sticla cu apă. O umpleți cu apă până mai rămâne atâta până la vârf, iar în vârf vom pune puțin ulei, pentru că în felul ăsta la cuptor apa va începe să fiarbă și va da un pic pe afară, iar tot uleiul acela se va scurge pe rață și o va prăji uniform și frumos și veți avea ca rezultat o rață crocantă. Bun. Perfect. Acum continuăm cu ulei. Așa. Excelent. Acum că am terminat de aranjat și de pregătit, vreau să o punem la cuptor. Cuptorul îl punem pe ventilație cu căldură de sus și la 160-70 de grade. O băgăm cu totul, din când în când o mai verificăm, să nu cumva să se facă prea tare pe o parte sau pe alta. Iar la cartofi și legume, după aproximativ 40-45 de minute, aș vrea să le întoarcem puțin ca să nu se facă doar într-o parte crocante, iar în celelalte să fie fierte. Așa că băgăm rața la cuptor. Acum că rața e la cuptor, o lăsăm așa aproximativ o oră, 45 de minute, înspre 2 ore, în funcție de ce cuptor aveți, și vom vedea rezultatul. Am scos rața de pe sticlă, acum vreau să o tăiem în jumate. Cu grijă. Perfect. Și acum trebuie să o întoarcem ușor. Așa. Continuăm de-a lungul pieptului. Și rața este gata. Așa că vom lua odată o jumătate. Și cealaltă. Și acum vreau să punem legumele pentru a fi gata de servire.
Bun, am aranjat rața și legumele în tavă. Acum urmează să facem un sos de usturoi și să fie servită. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Nu uitați să rămâneți aproape și în episoadele ce vor urma. Așa că nu uitați să dați un like, share și subscribe și poftă bună!